Să aflăm cine au rezervat astrele. Andreea Joiță ne aduce horoscopul. Bună dimineața și bine v-am găsit! Nativii din Zodia Berbecului sunt într-o formă de zile mari. Datorită acestui lucru vor reuși să îndeplinească tot ceea ce au în plan. Taurii vor fi cam egoiști astăzi, nu prea vor ține cont de nimeni și de nimic, vor prefera să-și facă propriul program separat de cel al familiei. Gemenii, chiar dacă nu încep ziua foarte bine dispuși, o vor încheia plin de entuziasm, reușitele de peste zile vor da motive de bucurie. Pentru Raci este o zi favorabilă dezvoltării relațiilor sociale. Se anunță ceva întâlniri importante pentru cariera lor. Lei se vor confrunta cu ceva probleme în plan afectiv. Nu este cazul să se impacienteze, totul se va clarifica după o discuție sinceră cu partenerul de viață. Fecioarele vor avea de câștigat astăzi de pe urma gestionării corecte a activităților de serviciu. Pe seară vor sărbători evenimentul alături de prieteni. Balanțele nu prea se bucură de liniște, au de luat decizii importante. Partenerii de afaceri le presează, însă nu este cazul să se grăbească. Scorpionii sunt foarte harnici astăzi, își vor îndeplini atribuțiile casnice în timp record, astfel că după prânz se vor relaxa. Săgetătorii au o zi bună, realizarea unui lucru major din plan familial le va aduce satisfacțiile mult așteptate. Capricornii nu stau foarte bine la capitolul comunicare, de aceea astăzi nu vor fi foarte sociabili, vor prefera să lucreze la proiectele personale. Pentru vărsători se întrevede o călătorie, nu în interes de serviciu, ci cu familia, așa că vor avea destul timp să-și încarce bateriile. Nativii pești vor fi zâmbitori și într-o formă de zile mari întreaga zi, vor avea de luat o decizie importantă, iar starea lor de spirit le va fi de mare ajutor. Acestea au fost predicțiile astrale, să aveți o zi minunată!